găsit la primul videoclip de SG de pe acest canal. Azi o să fim un videoclip de SG, dar nu știu de ce nu văd ăștia. E un bug pe Bad Lion sau pe Ivancy. Pe Bad Lion. Nici eu nu știu, sunt atât de nauzit. Am luat toate itemele tipii ăștia. Dacă mai mergem în parcursul videoclipului puțin la clip, vă rog să mă scuzați. Dar folosesc textul. Folosesc textura Rainbow pentru că asta e preferata mea. M-a străduit mult să câștig ceea ce n-am mers și după mi-a mers și mie în sfârșit. Mi-am dat și eu cu premiul ăsta. Mi-a mers mai mult decât mi-am luat. Spune că nu merg aici degeaba și că e ceva sperat. Să merg degeaba, dar în fine. Vedeți acolo Bad Lion-ul, SG. Uite aici, boss. N-am mers degeaba, vedeți? Acum am prea multe arme, gândiți-vă puțin. Arena trecută n-am câștigat pentru că n-avem arme, efectiv. Da, eu măcar să ajung în finală, dacă pot, nu... O să-l pun oricum pentru că e primul videoclip. Din păcate, nu din păcate, Doamne! E din bine totuși pentru că mai strădui un an ca să pun un videoclip de SG, înțelegeți? Nu mai bine o lăsăm pe ăla în pace. Lăsați-l în pace pe boss-ul Lache, că e un boss. Așa, furăm totul, o să ne aranjăm imediat inventarul. Vine de hack-ul tău! O să jucăm două meciuri. Asta nu fi primul videoclip, deci n-am... Trebuie pus, orice ar fi. Și din următoarele o să încerc să fac eu câștiguri, o să mă antrenez eu pe SG, o să-i rup pe toți în două. O să vedeți voi cum o să intru pe SG-ul normal, nimeni o să se mai joace. Bine, am văzut pe youtuberi, Bez Norris. Frate, sunt pro PvP-eri ăștia, Bez Norris, Ioni, Zandrei mai ales. Da. Iarăși nu-i văd. Poate. Să plec în direct. Nu știu pe unde o luăm, dar măcar să o luăm pe undeva. Da, și sper să vă văd like, să vă văd susținerea like-uri. Vreau să strângem pentru acest videoclip decât 2 like-uri pentru că e primul videoclip și nu vă cer mai mult. Mișcă-ți fundul, boss! Mișcă-ți fundul! Nu se fă puțin, nu am cum se aude. Se aude puțin prea tare, dar sper să nu mă deranjeze chestia asta. Nice, deci am câștigat armură și chestii bune. Oh, nice. Deci efectiv. Lasă că l-ajut eu pe boss. I'm kill you, Frey, my friend. I'm kill you. Degeaba frigita, nu înțeleg de ce, pentru că chiar nu o să-l omor. Pentru că nu sunt tipul ăla de om care, frate, pot să sar pe ăla să-i fur toate itemele, știu, pot să mor, dar măcar să sar să țin minte că am sărit pe el. Nu sunt genul ăla de om sau să-l omor neapărat ca să fac un kill. Nu merită.
Nu vrea, eu oricum primul videoclip. Eu o să încerc decât dacă mă atacă ea să mă atac și pe ei. Eu oricum vreau mai întâi să-mi iau resursele să fie OP și după să stau liniștit pe aici. Așa. Credeți-mă, eu nu joc pe undiță, nu-mi pasionează undița. Serios, chiar nu mă pasionează undița. Nu vreau nici să ia alții itemele, credeți-mă. Uite-l pe ăsta, trebuie mort! Nice, deci, oh nu. Hai, serios, la ce cai nici... Doar apare... Mi-am furat iteme valoroase, lol, așa cum sare asta pe mine până mâine. Să nu ți se ducă cumva hangarul. Bine că dai tu în mine! Bine că dai tu în mine, șmecherule! Era cât pe aproape să câștig și eu. Bă, frate, eram full armură, chestii tresti, chestii de-astea și te dau de nu te omor eu până nu vin eu la tine să te omor, nu te las, nu mă las. Da, asta o să fie așa mai... Mor nu contează, dar din viitoarele o să încerc să câștig orice ar fi pentru că vreau susținerea voastră. Acum lasă puțin să vedem cum e și după o să merite. Așa. Bătăm ceva pe Skype, sorry. Nu știu, dar e mai bun SG-ul ăla. Numai că eu n-am intrat, n-am reușit să intru pe două. O să încerc să... Ce caută zombiul ăla, serios? Spamut un zombie. Efectiv un skin de zombie. Sau mi se pare de că mi-e ciudat. Nu știu. Nu știu cum scap de aici. Fac pe aici. Te rog, armă. Nice. Nu sunt tipul ăla în care, bă, frate, trebuie să câștigăm neapărat arenele ca să ce? Și poate să fie foarte scurtele arenele, mie nu-mi place să văd, uite, youtuberi care fac, nu știu, acum depinde și de voi, adică dacă vă place, nu vă contrazic, să facă 2 minute, au câștigat arena în 4 minute, gata, boss, am terminat, pa, pa, chestii de-astea, adică, da, mă fac cârpar. Stai, mă fac cârpar și dacă mai auziți ceva pe fundal, scuzați-mă, vă rog foarte mult să mă scuzați pentru că... Pentru că na, fac gălăgie, neapărat trebuie să facă gălăgie. Și da, sper să iasă bine videoclipul, chiar dacă mai fac gălăgie unii alții în casă. Deci acum e lângă mine, că s-a supărat pe părinți. Cum să nu se supere el? Păi și eu cum mai scap de aici, domne? Ce mai întrebare? Mai
Hai măcar să fac și eu un kill. Acolo să se vadă șmecheria cum zboară. Imediat mă răște și asta e faza nașpa, zic eu. Pentru că pe toți îi văd... Noi găsesc pe toți că ei sunt mai șmecheri. Ăsta e mai bun la armură decât mine, dar o să încerc să sar pe el. Mai ca sincer. Și trebuie să mănânc Golden Apple-ul este instant. Și l-aștept aici, frate. Hai, serios, bravo, boss! Bravo, mai de tot! Ei bine, cam atât cu acest episod. Dacă vă plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like, vedem data viitoare. Pa, pa!